Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Los Angeles Crimes, episodul 34. Păi și nu uitați să apăsați și voi butonul ăla de like dacă mai vreți episoade. Astăzi suntem o nouă hartă pe nume Trevor House, da? V-am invitat ieri cum să o instalați, am instalat-o de pe Google, de pe Community Map, n-are mobilă în casă, deci da, nu e așa în garaj. Nici nu cred că nu merge garajul, da. Dacă vă plac episoadele, să apăsați și voi butonul ăla de like și de subscribe. Ok, n-am vrut să fac asta. Ok, nice. Odina s-o salti aici. Da, dacă vă plac episoadele, nu uitați să apăsați și voi butonul ăla de like și de subscribe dacă vă plac episoadele. Ok, interesant. Vedeți și voi. Wow, cum au făcut chestia asta? Ok, da, știți povestea, nu merge să intri pe uși, nu funcționează. Ok, hai să ne spawnăm aici. Deci hai să vă arăt încă o dată casa asta. Vedeți și voi aici cu un covor frumos și aici așa o bucătărie micuță. Vedeți? Nu înțeleg cum a făcut chestia asta. Vedeți așa? Nu pot să fac așa. Aici un televizor, aici așa. Uite, aici așa. Aici scrunieră de fumat. Cred că da. Hai să stăm jos. Pe scaun. Uite-mă, bă, la masă. Și Los Angeles, îți recomand să instalezi harta asta, e foarte tare, fă episod cu ea, dar na, trebuie să instalezi de pe Google, de pe Community Map o să-ți arăt episodul cum arată și uitați aici cum arată episodul. Ok, și suntem pe YouTube la mine, vedeți și voi. Și altă, dar o să vedeți în casă cum o să vă arăt imediat, pentru că sunt asta pe Los Angeles update, update-ul 1.6. Dacă vă întrebați am primit orice știa, le-am pus așa și da flag, ok? Da. La Mohamed Alizande, așa-i cheamă, nu mai cheamă la studio developerii cei de la Los Angeles. Interesant. Vedeți aici, avem niște din astea de bani, da, sunt pe YouTube, nu sunt doar. Vedeți și voi? Da. Vedeți și voi aici, am pus și ploaie să se vadă real. Aveam lag așa de la casă. Dar uitați-vă și voi, nu avea așa mult, nu avea canapeaua aia, nu avea... Uitați să vă arăt în casă, uitați să vedeți în casă cum era. Uitați-vă cum era în casă, nimic. Un container cu nimic sau ceva. Uitați-vă și voi, față de casa asta downloadați de pe Google cu Community, uitați-vă și voi. Wow, ce casă mișto, nu? Ziceți acum, da, mi-a plăcut atât de mult încât, păi, doamne... Ok, și o să revenim cu episodul nostru. Ok, deci da, uitați-vă la Community Map și cu harta asta de pe Google. Deci, foai, doamne, uitați-vă câte chestii sunt. Doamne, televizor, de toate. Foai, doamne, câte sunt. Hai să stăm pe ăsta. Stau, uita. Bă! Ați văzut asta? Ce s-a întâmplat? Bă, lasă-mă. Dubla 2, dubla 2. Haideți să facem dubla 2. Te rog, nu te mai împiedica. Te rog, numai nu te mai împiedica. Nice. Uite-mă, mă. Stau pe canapia ca bă și... Hamburger. Ce mâncăm azi, bă? Mâncăm bunătățuri? Am trimis burgerul departe. Fuck. What the fuck? S-a făcut noapte și uitați-vă cum se vede. Bă, dar m-a atâta lag. De ce? Bro, de ce? Și este proastă că nu pot să pornesc interacțiuni meniu dacă am lag. Deci suntem rip cu video-ul poate, nu știu. Dacă dau eu pe Steam scale. Sau cum să nu-mi ia? Ai de capul meu, am rămas blocat să văd piciorul. Ce naiba am făcut? Stai un pic să ieșim de aici și ieșim din casă. Dați un pic să ieșim din casă. What the fuck? Nu. Haideți să plecăm de aici, fiindcă am un lag de mă rupe. Mă rupe pe lag. Enervează chestia asta cu lag-ul. Gata, nice.
Hai să dăm ploaie. Hai să mergem din nou. Ok? Cum merge? Ok, hai să ne dăm, uite așa. Intrăm în casă. Ne setăm spawn-ul. Deci da, vedeți și voi. Nu seamănă ca de pe Community Map. Aia a fost pe Community Map și asta e pe Google. Pe Google e mult mai frumoasă. Vedeți mai și voi. Wow, alea la vete. Nici baie nu era atunci. În community Map. Deci v-am arătat cum să instalați hărți și astea de pe Google au furniture înăuntru, iar cele de pe Community n-au. Și prologul map-ului e mult mai frumos. Care da, l-am pus eu să-l instalez ce cu mobilă, ok? Ok, dați și voi. Cred că o să lansez și harta asta. Bă, lasă-mă! What the fuck? Adică asta nimeni n-a pus-o și e de pe Google și nu știe nimeni. Zice, wow, uitați-vă la David și 1555, a pus cel mai faină hartă, mă abonez la el. Bă, cred că ar trebui să scriu aici min canal. Abonate. Nu, subscribe mi canal. Doamne, eu zic abonate. Subscribe mi canal. Așa o să sunt mai mulți abonați. Subscribe mi canal. Ăsta. David 5555. Și ce culoare să punem, ha? Verde? Nu am idee. Cum se pune, bă? Stai. Green. Dacă au zis țipăte de bebeluș și este sora mea, da. Este reauă. Strica am văzut așa, nu știu de ce. Și auziți-o și voi, deci. Nu pot să fac nici video măcar. Ok, green. Green. Și cred că puneam așa. E, da, mă. A, nu chiar. Stai, că cred că scriam green color. O să revenim, că da, înțelegeți.